Salutare și bine ați revenit pe canalul nostru. Acum e vremea să vă prezentăm autorulota noastră. Avem o autorulotă din 2002, este Autoslipper Polensa și este pe Ford Transit din 2002, este diesel, motor de 2.4 diesel TDDI, o generație mai veche, dar spune că ar fi fiabilă. Până acum n-am avut probleme, nici nu avem de foarte mult timp, o avem din februarie, adică vreo 4-5 luni. N-am avut probleme cu nimic și haideți să vă o prezentăm și vouă. Noi dormim în ea 4. Aici avem compartimentul de gaz. Dacă v-ați uitat la vlogul precedent, am montat o buteliere încărcabilă de la Gaslow. Am montat-o pentru că o să vrem să mergem în România, în Bulgaria, prin Europa în general și cu butelia care o aveam noi de la Calor nu o găseam nicăieri și atunci a trebuit să punem asta, să putem să o încărcăm de la orice stație GPL. Haideți să vă și arăt aici compartimentul. Așa arată butelia montată de noi. Eu am montat gura asta de umplere, am pus-o aici în bară. Mai era posibilitatea să o punem în compartimentul buteliei undeva în spate, dar de multe ori ai probleme că trebuie să deschizi asta să încarci și multe benzinării nu prea te lasă și atunci am preferat să o pun așa afară, să dau o gaură în exterior. Aici avem portbagajul ei, care este micuț, dar e micuț, dar încăpător, e ok. Se putea mai mare, întotdeauna nu există suficient de mare, dar stați să vă și arăt. Cam așa arată. Aici noi ținem grătar, niște jucării pentru copii de jucat afară. Aici avem un lanț care îl punem la roată când plecăm. Pentru parcarea, când o ținem parcat acasă, avem un antifur de roată mare, dar e greu să-l luăm cu noi când plecăm și atunci avem un lanț de motocicletă. Și scaunele mai sunt aici. Aici sunt ventilațiile de la frigider. Avem frigider clasic de autorulotă pe 12 V, 220 și gaz. Haideți să mergem pe partea asta altă. Aici este baia și aici este caseta de toaletă. Haideți să vă deschid și pe asta. E o casetă normală de la Tedford. Aici este flash-ul de la toaletă. Aici punem soluția roz și apă. Aici este rezervorul de apă curată. Avem un rezervor de 120 de litri de apă curată și rezervorul de apă gri este un pic mai mic, este de 70 de litri. Aici este priza. Când mergem în camping să o băgăm la priză, să nu avem grija curentului. Aici este boilerul de apă caldă de la Truma. Când îl folosim trebuie să scoatem capacul ăsta de aici. Așa arată interiorul din prisma șoferului. O dubă vechiuță, am montat noi pe ea un Android Auto să ne facă viața mai ușoară, să putem să ascultăm o muzică, să putem să avem Google Maps, Waze și așa mai departe. Și acum o să mergem în interior, unde vă las pe Silvia să vă prezinte interiorul. Bine ați venit în căsuța noastră pe roți. Hai, intrați! Aici avem chiuvetă, unde spălăm vasele. Am luat asta de uscat vase. După ce le spălăm, le punem, uite aici. Asta se prinde așa. Și după ce spălăm vasele, le punem la uscat aici. Avem apă caldă și rece. Aici avem un dulap de bucătărie, unde ținem tot ce înseamnă farfurii, tăcămuri și așa mai departe. Acolo ținem apă curată de băut. Aici avem un aragaz cu mărime standard. Avem grill și cuptor. Și aici în jos mai e un sertar unde ținem tigăile, da, de depozitare. Aici avem încă două locuri de depozitare unde
ținem orezul, pasta, condimentele. Iar aici este un dulap unde ținem internetul și snacks-uri și telecomenzile pentru televizor. Aici mai avem un dulap unde ținem cafeaua și espresorul de cafea, care l-am cumpărat după Amazon și este mini Nespresso. Pentru el nu avem nevoie de curent. Iar aici avem un aparat de la Karcher, cu care tragem condensul după geamurile din față. Când e iarnă, se umezesc geamurile câteodată. Iar aici este frigiderul nostru, Electrolux, care merge, vă zic Bogdan, care merge pe gaz și pe curent și baterie. Lângă bucătărie avem o baie, unde avem WC-ul, dușul și încă o ghiuvetă mică. Și mai avem un loc de depozitare. Și lângă baie avem un șifonier unde ținem pernele, pilotele și așa mai departe. Și în momentul când plecăm, dacă avem nevoie de mai mult loc, le punem acolo sus, unde e patul la copii. Și exact sub șifonierul este și încălzitorul nostru, care merge tot pe gaz și pe curent. Și locul ăsta este preferatul meu, din cauza că aici mâncăm, dormim, ne uităm pe televizor. Aici avem un pat dublu și dacă vreți mai mult loc, se pot uni și devine un pat uriaș. Iar aici avem încă un pat, unde de obicei dorm copii. Este foarte comod. Deasupra patului avem 6 locuri de depozitare. Aici ținem ventilatorul, care putem să-l folosim și când mergem. Îl lăsăm ori pe masă de lucru. Aici este televizorul nostru, care merge pe 12 V. La el am conectat un Amazon Fire Stick, cu care putem să ne uităm pe Netflix, YouTube. Și deasupra avem o travă mare care ne oferă foarte multă lumină și face locul mult mai deschis. Masa asta se strânge. Și noi o băgăm acolo. Așa. Și acum avem un pat dublu. Și patul de aici puteți să-l faci și mai mic, așa. Dacă sunteți certați, puteți să dormiți unul aici. Sau, dacă vă iubiți, le uniți așa. Se face un pat foarte mare, uriaș, în care am dormit odată cu copiii împreună. Se face o autorulotă de 10 oameni. Pe geamuri avem perdea și blackout și plase de țânțari. Și perdeluțe care se trag așa. Avem și, uite aici, perdeluțe. Aici dorm de obicei copii și noi nu le folosim. Ai rămas fără cap. Și aici în față avem două perdele care se retrag așa și ne oferă mai multă intimitate când părcăm. Scaunul din față se rotește. Uite așa. Am înlocuit sistemul electric pe autorulotă și aici, sub bancă, am instalat o baterie despre care o să vorbească și o să prezinte mai mult Bogdan. Noi am îmbunătățit sistemul electric, sau așa ne place să credem că l-am îmbunătățit. Am montat o baterie de la EcoWorthy de 280 de amperi-oră. Am pus un MPPT de la Victron 100 pe 20
și un smart charger, în momentul când o legăm la priză, să poată să încarce bateria și o încarcă cu 20 de amperi. Iar sus pe autorulotă am montat un panou solar de 195 de W, tot de la EcoOrti, bifacial. Este bun momentan pentru că avem un sistem doar de 12 V, nu avem invertor sau ceva. Am încercat tot ce am pus și ce am montat în autorulotă să fie pe 12 V. Am mai montat noi niște prize aici cu USB-uri, tot așa să ne încărcăm telefoane, tabletele la copii. Iar aici avem panoul de comandă. Ăsta este încărcătorul vechi. Practic când o legam la priză la 220 puteam să dăm să încarce bateria mașinii sau bateria de la partea din spate. Aici avem niște switch-uri pentru diversele prize de 12 V din autorulotă. Aici avem un switch pentru lumini. Ăsta este tot pentru lumini. Aici este să ne arate cât avem baterie. După cum vedeți, este încărcată full acum. Aici este rezervorul de apă gri. Dar e gol, nu ne arată nimic momentan. Iar aici dăm drumul la pompa de apă. Aici avem controlul de la încălzitorul electric. Iar aici este pentru boilerul de apă caldă, când îl folosim pe gaz. Când îl folosim electric, are un termostat în el, nu știu, bănuiesc că tot timpul se încălzește la 70 de grade sau nu am idee, dar nu avem un potențiometru din ăsta să putem să reglăm când este la 220. Doar când este pe gaz îl putem controla. Bine ați venit sus pe autorulota noastră. Aici am montat un panou de care v-am spus, EcoOrti, de 195 de W. Este bifacial din ăla transparent. Normal ar putea să ia lumină și reflectată de autorulotă, dar sincer nu e cazul, că l-am montat destul de aproape și nu prea mai ia lumină și de dedesubt, dar oricum e bun. Pentru vremea care o avem în Anglia, consider că încarcă destul de ok. Nu a fost nici scump, deci da, sunt mulțumit una peste alta de treaba care o face. Acolo am dat eu gaura și am intrat cu cablurile de la panoul solar, am intrat prin șifonierul dinăuntru și am tras firele pe dedesubt și l-am dus acolo sub băncuță unde ați văzut deja. Și cam atât, mai multe nu știu ce să vă spun, nici nu mă pricep foarte tare. A fost pentru prima dată când am avut treabă cu un panou solar, un MPPT și așa. M-am documentat după internet, l-am montat așa cum am știut, am încercat să pun siguranțe pe unde a trebuit, dar în momentul când am făcut asta nici nu mă gândeam vreodată că o să filmez vlog pentru YouTube, deci nu am filmat nimic. Nu știu dacă avem ceva poze, dacă avem ceva poze am să-i spun Silvii să vi le pună pe ecran. Păi prima oară îi dau o gaură mică să nu avem fire acolo. Știu unde vede ce e înăuntru. Cam asta a fost și prezentarea autoruletei noastre. Dacă am omis ceva și nu v-am prezentat ceva sau vă interesează să aflați un lucru mai în amănunt, puteți să ne lăsați un comentariu acolo și vă răspund la tot. Vă mulțumim că ați rămas până la final. Dacă vă place și ați ajuns până aici, puteți să dați un subscribe și să apăsați acolo pe clopoțel, ne-ar ajuta mult. Și încă o dată, dacă aveți ceva întrebări, lăsați-le în comentarii și vom răspunde la toate. Pa, pa! Pa!